anul acesta va fi mai greu ca anul trecut. Nu mă bucur, sincer. Dar în același timp sper să ne trezească acest rezultat de 1-1. 1-1 după primele două meciuri, iar lupta pentru titlul de campioană abia începe. Nu este încheiat campionatul, chiar dacă avem două meciuri la București, va fi foarte greu, având nu mi-e teamă de meci, mi-e teamă de atmosferă și mi-e teamă de dacă cei din preajma echipei și-au permis să facă ceea ce au făcut la Bacău. Vă dați seama, pe teren propriu, știți, ați auzit și în meciurile cu Blaj, ce au făcut, au intrat în teren, au oprit meciul, mă rog. Deci mă aștept și la așa ceva. Sper să avem puterea să gestionăm cu calmitate și cu foarte mare dăruire, ca măcar să câștigăm un meci, dacă nu amândouă, și să jucăm finala la Bacău. Dacă Știința Bacău ar fi obținut două victorii în primele două meciuri disputate în Bacău, ar fi fost altceva. Acum situația s-a îngreunat, dar cu toate astea, campioana în titră ar putea să câștige măcar un meci la București și să joace marele joc pentru stabilirea noii campioane în Bacău. Ne-ar fi stat mai bine cu 2-0, chiar dacă 3-2 a doua zi să fi câștigat. Așa e mai greu. Următoarele jocuri se vor desfășura la București la sfârșitul săptămânii viitoare.